place locul ăsta pentru că nimeni nu mă bagă în seamă. Nobody cares că eu vorbesc la cameră. Începem un nou vlog. Data asta suntem în Londra! Am ajuns în Londra după 10 ani, sunt în Londra. Faza cea mai tare a fost că aproape am pierdut avionul. La modul în care am ajuns cu 5 minute înainte să se închidă poarta, dar nu-i problemă, sunt aici, so it's all good. Trălărul pe aici, pe undeva. O să iau metrou în curând și o să mă întâlnesc cu un prieten. 3 ore mai târziu sunt și eu gata să plec înspre muzee. O să încep cu British Museum. Știu că m-am întins și este 3:30 aici în Londra. Îmi plac cel mai mult secțiunea de japoneze de la British Museum, pentru că am văzut diverse obiecte, un Buddha, niște colecții de artă. Oricum, absolut merită, absolut impresionant, trebuie să-l vizitez dacă veniți în Londra. Și sunt foarte mulți turiști japonezi, evident, peste tot. Sunt ei, dar acum care am văzut în exces, nu am niciodată atât de mult. Oh my god, nu știu dacă mă auziți, dar aici am fost eu prima oară în 2007, fix aici, la Piccadilly Circus. Am ajuns la Buckingham Palace după ce am trecut prin Piccadilly Circus. Cred că nu vezi nicăieri în Europa un amalgam incredibil de culturi cum este aici. La modul în care dimineața eram într-o zonă plină de arabi, cu tot felul de tărăbuțe și alte nebunii. Mai departe am trecut pe niște străduțe pline de chinezi și de restaurante specifice. După care am ajuns în Piccadilly Circus, unde bănuiesc că sunt toate națiile pământului, iar acum sunt în Green Park, unde e destul de liniște. Dar nu vă lăsați păcăliți că nu e așa orașul sau... Sunt la conferință pe digital, Pretty Awesome, în Liverpool Street, într-unul dintre cele mai mari locuri pentru birouri din Londra. În Londra.
simt nevoia să mărturisesc că sunt foarte îndrăgostită de Londra și apune soarele după ce astăzi au fost vreo 35 de grade și am stat la plajă. It's a problem solved, a possibility that lives on. Hello guys, sunt în Londra, este ziua numărul 3. Masă, mâine din păcate plec spre casă, nu știu cât mai am să vorbesc cu voi, nu am idee. Serile trecute și în prima și în a doua seară nu am filmat pentru că am preferat să stau cu niște oameni pe care ne-am văzut de mult dragi și am avut niște seri și nopți foarte, foarte drăguțe. În Iceland, m-aș întoarce aici oricând, nu cred că aș locui pentru că este extrem de aglomerat. Dacă n-ați mai fost și vă imaginați București la o oră de vârf, atunci puteți să puneți de vreo 3-4 ori mai mult și vă dați seama cam care este situația în Londra zi și noapte. Mergem acum să vizităm Victorian Albert Museum, probabil să intru într-un Primark, că n-am intrat deloc într-un magazin de cosmetice ceva. Mergeam ca nebuna să ajung în Kensington, la Victorian Albert Museum. Am descoperit practic cea mai boemă zonă din Londra, sunt convinsă de asta. Așa că am stat la un freș de portocale, în stânga mea cânta o persoană cu chitara, în dreapta era un bookstore super nice. Adică, practic, sunt terminată. Nu vine să cred că eu aici în Kensington este atâta boemie. Gândiți-vă că în fața mea am Muzeul de Istorie, în spate Victorian Albert Museum, iar în stânga sunt niște produse nu cochete, extrem de cochete. Nu știu cât mai am timp să filmez ceva pe ziua de azi, iar mâine voi pleca înspre aeroport. Așa că dacă ați ajuns până aici cu acest video, vă mulțumesc din suflet. Sper să nu uitați să-i dați un subscribe și un share. Și un like dacă v-a plăcut și mai vreți să facem asta împreună, adică să călătorim prin lume, eu asta mi-aș dori. Vă super mulțumesc că v-ați uitat și v-am pupat!